După 3 zile de la Marea Roșie, o călătorie de 3 zile, și nu au ce să bea, și Dumnezeu îndulcește apele, vindecă apele printr-un lemn pe care Moise îl aruncă în apă. Lemnul ăsta reprezintă crucea lui Hristos. În capitolul 16 le e foame și Dumnezeu le dă mana și le aduce în tabără prepelițele ca să aibă pâine și carne. În versetul 17 însetează din nou, în capitolul 17, unde noi citim, însetează din nou și Dumnezeu le dă să bea apă din stâncă. Sunt într-o călătorie, versetul 1 din capitolul 17, zice, toată adunarea copiilor lui Israel au plecat din pustia Sin după călătoriile zilnice pe care le poruncise Domnul să le facă. Deci aici e călătoria lor. Călătoria lor a început. Călătoria lor înseamnă călătorii zilnice. Înseamnă că în fiecare zi parcurg o bucată cu Dumnezeu. Asta înseamnă pentru noi că în fiecare zi învățăm ceva cu Dumnezeu. Asta e chemarea noastră, asta e călătoria noastră. Creștinul în fiecare zi parcurge o bucată de drum cu Dumnezeu, călăuzit de Dumnezeu, învățând de la Dumnezeu. Revelație, creștere, putere, victorie sau înfrângeri din care înveți. În fiecare zi înveți cu Dumnezeu. În fiecare zi parcurgem o bucată de drum cu Dumnezeu. Asta e ideea mântuirii. Creștem în continuu în Hristos. Suntem în continuu într-un proces de creștere și de învățare. De asemenea, înseamnă dependență zilnică de Dumnezeu. La Marea Roșie sunt atacați, sunt dependenți de Dumnezeu. La Mara, de ce apele sunt amare? Pentru că Dumnezeu vrea să le comunice, sunteți dependenți de mine. Când li se face foame și cer, Dumnezeu le dă. Când le e sete din nou, toate acestea arată, sunteți dependenți de mine. Deci asta e călătoria noastră. În fiecare zi dependenți de Dumnezeu și în fiecare zi parcurgem o bucată de drum cu Dumnezeu. Învățăm, descoperim, înțelegem ceva nou. Vezi, punctul este că la un moment dat obosim de acest fel de viață. Constant dependenți de Dumnezeu, constant mergând înainte cu Dumnezeu, zilnic, călătoriile lor zilnice. Și apoi carnea, Amalek, cere odihnă și oferă odihnă. Vezi, asta e ce ne propune carnea. Ai obosit. Am citit. Zice, Amalek s-a aruncat asupra voastră, fără nicio frică de Dumnezeu, pe la spate, la urmă, unde erau cei slăiți de puteri, cei obosiți. Acolo atacă carnea. Când obosești, pentru că asta e natura acestei lumi, asta e natura noastră de oameni căzuți aici, în această lume, vom obosi. Și atunci vine carnea și zice, relaxează-te, refidim, alege calea mai ușoară, ai nevoie de niște odihnă. Creștinule, meriți niște odihnă, meriți niște divertisment, meriți un timp pentru tine numai și pentru familia ta. În călătoria pelerinului, e o carte și ați văzut și filmul, am văzut și filmul, scrisă de John Bunyan. În călătoria pelerinului, creștinul și cu Domnul speranță zice că ajung în această țară a încântării. Și s-au întâlnit cu niște păstori, niște pastori, care i-au avertizat, vedeți că drumul vostru duce prin țara încântării, să nu adormiți în țara încântării. Țara încântării vă dă o somnolență. Și apoi au ajuns în țara încântării. Și zice că creștinul, Domnul speranță, a zis, nu știu ce mă cuprinde starea asta de somnolență, aș vrea să dorm un pic. Hai să ne odihnim, hai să dormim un pic aici. Îți aduce aminte în film, vedeau lucrurile ca în ceață, totul se mișca și mergeau greu. Hai să dormim un pic. Zice, dar creștinul și-a adus aminte de avertizările
păstorilor și a zis, nu trebuie că dacă adormim aici, în țara încântării, poate nu ne mai trezim niciodată. Vezi, carnea vrea să te adoarmă. Carnea vrea să te ducă în țara încântării, la Refidim, unde paturile sunt făcute, paturile sunt întinse, e loc de odihnă, de o viață mai confortabilă, în sfârșit. Ecleziastul 5:12. De aici Domnul Speranță a citat în carte, în film. Zice, dulce este somnul lucrătorului, fie că a mâncat mult, fie că a mâncat puțin. Așa a zis el. Hai să ne odihnim un pic, că dulce e somnul lucrătorului. Vezi, ăsta e pericolul când creștinul zice, am făcut destul, am slujit destul. E somnul lucrătorului care e dulce. Să facă alții. Sunt obosit, am nevoie de niște timp pentru mine. Psalmul 13, de la 3 la 6. Privește, răspunde-mi, Doamne, Dumnezeul meu, dă lumină ochilor mei ca să n-adorm somnul morții, ca să nu zică vrăjmașul meu l-am biruit și să nu se bucure potrivnicii mei când mă clatin. Și acest vrăjmaș e Amalek, e carnea noastră. Zice, eu am încredere în bunătatea ta, sunt cu inima veselă din pricina mântuirii tale. Cânt Domnului, căci mi-a făcut bine. Aici e un creștin care zice, Doamne, nu mă lăsa să adorm înspre lucrurile lui Dumnezeu. 1 Tesaloniceni 5, 6, de la 6 la 8. De aceea să nu dormim ca ceilalți, ci să veghem și să fim treji. Căci cei ce dorm, dorm noaptea și cei ce se îmbată noaptea. Dar noi care suntem fii ai zilei să fim treji, să ne îmbrăcăm platoșa credinței și a dragostei și să avem drept coif nădejdea mântuirii. Vezi, în mod deliberat, noi creștinii trebuie să alegem să nu îmbrățișăm confortul pe care carnea noastră îl cere sau ni-l oferă. Vezi, în textul nostru Moise zice lui Iosua, ieși și luptă-te cu Amalek. Dacă nu ne luptăm, dacă nu te lupți împotriva cărnii tale, carnea ta va avea câștig de cauză în viața ta. Ea va lua dominare peste tine și peste mine. Nu există niciun creștin victorios și nu există viață creștină victorioasă fără o luptă deliberată a creștinului împotriva cărnii lui. Galateni 5:24, cei ce sunt al lui Hristos Iisus și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și cu poftele ei. Vezi, crucea e locul unde ne războim cu carnea noastră. Carnea noastră trebuie pusă pe cruce. Carnea ta trebuie crucificată. Crucea e locul care reprezintă lupta împotriva cărnii. E locul în care refuzăm avansurile ei. Locul în care o țintuim de cruce. Vezi, crucea e inconfortabilă pentru carne. Vezi, un creștin care își duce crucea, care își poartă crucea și îl urmează pe Hristos, e un creștin care adesea în mod deliberat își face carnea inconfortabilă. Pentru că asta e crucea. Crucea reprezintă un loc unde carnea nu se simte confortabil. Hristos a fost țintuit pe cruce. Și ăsta era un mod, un supliciu îngrozitor pentru carne, pentru trup. Durerea. Mușchii ți erau întinși, încheieturile se dislocau. Durerea piroanelor care străpungeau, au străpuns deja carnea ta. Imposibilitatea de a respira.
Ca să respiri, trebuia să te împingi în picioarele care ți erau țintuite în piroane ca să iei o gură de aer. Soarele, sub arșița căruia zăceai acolo pe cruce, imaginea inconfortabilității. Și Biblia spune că noi trebuie să ne, Iisus zice, trebuie să ne luăm crucea ca să-L urmăm. Adică în mod deliberat creștinul își va face carnea inconfortabilă adesea. Vezi, viața creștină nu e o viață ușoară. Chemarea la o viață creștină nu e chemarea la o viață lejeră, de huzur sau de lux. Vezi, o viață ușoară întărește carnea ta, hrănește carnea ta. O viață ușoară dă putere cărnii, dar carnea se războiește împotriva sufletului. Carnea, firea pământească, se războiește împotriva Duhului. Ele sunt lucruri potrivnice unele altora. Deci o viață ușoară dă putere cărnii și cu toate acestea, înșelați, noi uneori căutăm, visăm, ne dorim o viață ușoară, o viață îndestulată, în care să nu mai depindem de Dumnezeu, o viață de plăceri sau o viață lipsită de griji. Luca 16, versetul 19, era un om bogat care se îmbrăca în porfiră și în subțire și în fiecare zi ducea o viață plină de veselie și de strălucire. Citim despre acest om bogat în pildă și uităm că el e personajul negativ. El e personajul negativ din pildă. Dar adesea noi, carnea noastră ne face să visăm la o astfel de viață. Să ne îmbrăcăm în porfiră. Să ducem o viață fără griji și strălucitoare. Asta e ce ne oferă carnea. Asta e ce visurile care carnea le stârnește în noi. Și citim și uităm că acest om bogat care ducea o viață de plăceri, o viață strălucitoare, o viață lipsită de griji, e personajul negativ. Nu zice că acest om e păcătos în mod activ. Nu zice că era un ucigaș, că era un curvar, că era un hoț, că era un vameș, nu știu, ca Zacheu, de exemplu, ca Maria Magdalena. Nu. Zice doar că era un om care își hrănea bine carnea. Era un om care trăia în confort, în tot confortul cărnii. Un om care a respins orice inconveniență din viața lui. Care era inconveniența din viața lui despre care Iisus ne vorbește în această pildă a bogatului și a lui Lazar? Lazar era inconveniența din viața bogatului. Era un om care avea nevoie de ajutor, era un om care avea nevoie de slujire, era un om către care cineva trebuia să se întindă, dar zice, bogatul nici nu l-a văzut la poarta lui, nici fără mituri de la masa lui nu i-ar fi trimis, pentru că bogatul a refuzat orice inconveniență din viața lui. Nu vrea să audă nicio nevoie, nu vreau să slujesc nimănui, vreau să-mi trăiesc viața mea lipsită de griji. Vă rog, nicio distragere de la veselia mea, de la îndestularea mea. Acest om bogat trăiește în Refidim, în locul paturilor întinse, făcute. Și acest bogat e bătut de carnea lui. Iisus ne zice, când ajunge în locuința morților, își ridică ochii, îl vede pe Lazar, care între timp murise și el în sânul lui Avram,
Părinte Avrame, trimite-l pe Lazar, știți povestea asta, și numai deci grozav mă chinui în văpaia asta. Răspunsul lui Avram e acesta, e foarte ilustrativ, e foarte adânc răspunsul lui Avram. În Luca 16:25 zice, fiule, i-a răspuns Avram, adu-ți aminte că în viața ta tu ți-ai luat lucrurile bune și Lazar și-a luat pe cele rele. Acum aici el este mângâiat, iar tu ești chinuit. Răspunsul ăsta ne descoperă o lume întreagă despre acești doi oameni. Vezi, noi ne gândim că asta a fost soarta lor. Soarta bogatului a fost să fie bogat și soarta lui Lazar a fost să fie sărac și bolnav. Dar nu e așa, zice Avram, tu ți-ai ales și Lazar și-a ales. Tu ți-ai ales cele bune, Lazar și-a ales pe cele rele. Cum adică Lazar a ales să fie bolnav, să fie plin de bube, să lingă câinii, să-i lingă bubele câinii? Asta e pila lui Iisus. Lazar a ales asta. Avram ne dă aici o ilustrație despre faptul că aceste lucruri nu s-au întâmplat întâmplător. Ei au ales aceste lucruri. Lazar e imaginea unui om care prin alegerea lui în viață și-a crucificat carnea. El n-a ales cea mai bună viață posibilă pe pământ. Nu s-a compromis, n-a făcut niciun compromis ca să intre, dacă e posibil, într-o viață mai bună aici pe pământ. Lazar, e un om care i-a rămas loial lui Dumnezeu, indiferent ce a adus asta peste carnea lui. Pe când bogatul, cum am spus, a ales să-și rănească carnea. 1 Petru 2:11. Foarte puternic, foarte adânc acest verset. Prea iubiților, vă sfătuiesc ca pe niște străini și călători să vă feriți de poftele firii pământești care se războiesc cu sufletul. Prea iubiților, zice Petru, vă sfătuiesc ca pe niște străini și călători. Petru zice, aduceți-vă aminte că viața voastră nu e asta. Că viața voastră nu stă în ceea ce carnea, firea pământească își dorește înăuntru vostru sau vă promite. Aduceți-vă aminte că asta nu e viața voastră. În această lume voi sunteți străini. Sunteți călători, sunteți în trecere. Lumea asta nu e casa voastră. Voi sunteți străini, călători, în trecere, deci, către o viață mult mai bună, către un loc mult mai bun. De aceea, zice Petru, trebuie să vă aduceți aminte că trebuie să tratați carnea voastră. Trebuie să vă feriți, să împliniți poftele ei. Pentru că poftele ei se războiesc cu ce Dumnezeu face în voi, în omul dinăuntru, în sufletul vostru. Petru zice în mod activ, trebuie să tăiați carnea. Vezi, în Biblie avem ideea de circumcizie, Dumnezeu a poruncit. Toți copiii de parte bărbătească în ziua 8-a de la naștere să fie circumciși. Să fie circumciși. Aceasta este, vezi, circumcizia, tăierea împrejur, e o imagine a cărnii pe care fiecare creștin, fiecare om care aparține lui Dumnezeu trebuie să o taie brutal, deliberat. Pentru ca viața lui Dumnezeu să capete putere în viața unui creștin, în sufletul, în omul dinăuntru a unui creștin, carnea trebuie să fie tăiată.
Carnea trebuie să fie crucificată, carnea trebuie ținută la respect. În textul nostru, versetul 15, zice: Moise a zidit un altar și a pus numele Domnul steagul meu, Iahve Nisi. În ebraică, Domnul steagul meu. Pentru că Moise aici ne arată că cei care ies la luptă împotriva cărnilor sunt conduși de Dumnezeu. Dumnezeu merge înaintea lor. Când tu tratezi cu carnea ta, ești la luptă împotriva ei, Dumnezeu iese și El la luptă pentru tine și merge înaintea ta. El este steagul, cel care conduce bătălia, cel care merge înaintea ta. În versetul 14, Domnul a zis lui Moise: scrie lucrul acesta în carte, ca să se păstreze aducerea aminte, și spune lui Iosua că voi șterge pomenirea lui Amalek de sub ceruri. Asta e o promisiune că Dumnezeu va da victorie, iată, celor care se luptă împotriva lui Amalek, împotriva cărnii. Dar mai mult decât atât, acesta este un cuvânt profetic. Un cuvânt profetic care vorbește despre viața care va fi să vină. În viața viitoare, sub un cer nou, pe un pământ nou, pomenirea lui Amalek va fi ștearsă de sub acel cer. Carnea noastră nu va merge cu noi acolo. Acolo vom fi liberi pentru totdeauna de carnea noastră cu poftele ei. Vezi, dacă acesta n-ar fi un cuvânt profetic despre atunci, dacă acest cuvânt ar fi un cuvânt despre acum, atunci noi n-am mai vorbit în această seară despre Amalek. Nu i-am mai pomenit numele. Dar e un cuvânt profetic despre atunci, e o promisiune a lui Dumnezeu. Luptați-vă acum împotriva cărnii, pentru că carnea aceasta nu va merge cu voi. Într-o zi veți fi liberi, e un cuvânt de încurajare, e un cuvânt de viziune.